Aici sunt iarăși pentru mâncare de toate. Măsline tăiate, vedeți noastră măsline întregi. Se vede, da? Pe ele. Așa, uleiuri, balsamuri, uleiuri iarăși, frunze de dați și așa mai departe, condimente pentru mâncare. Aici sunt alipi, dragii noștri, pentru probleme. Dureri, articulații, eczeme, psoriazis și așa mai departe. Creme, toate cremele sunt. Deci aici scrie așa pentru fiecare ce este, pentru ce bol este. Da? Fiecare cremă, nu trebuie pătantii și ne spune. De românește n-are? Rumanica de nefiscale nas. Dacă trebuie să mă grabse, ja dat φτιάξω. Ναι. Μπορείτε τα προλαβαίνω. Aici aveți noastră, cum să spun, cremulețe pentru fețe și așa mai departe. De nefis centavră, tiputa? Θα βρω. Sabris. Ăsta este, cum să spun, centaurul, dar asta spunea că o să găsească, că ăsta e testerul. Fetele, ia o mânuță la fata mea aici, la mine. Așa. Să vedem cum era. Sau cremă de E parfum? Ăsta este ulei, așa, din floarea aceasta, de la cap până la picioare, așa, până la unghia de la picioare puteți să vă dați. Miroase într-un mare fel. Miroase foarte frumos. Eu știu. E cineva care n-a încercat? Ăsta este floare de centaur. V-am pus și păricica. Și cât costă? Putem cumpăra. 12 euro. Așa. Nu. Sticluța e în spate. Sticluța e așa. Asta e 12 euro. Asta e testul. Păi ce să vă dau eu pe buric? Băi, pe buric nu pot să vă dau, dar... Miroase foarte frumos. Așa, pe femei pe buric? Există și să pun cu aceasta aromă? Hai să mă mergem, ca să lăsăm și Să o iau pe asta, sunt multe. Dați aici mânuțe. Asta e mai fresh. 12 euro costă. Nu ăsta, ăsta este tester. Sticlă mare. Ăsta e tester. Ăsta este, nu v-am făcut cu asta. Nu e de salvie, este de flori de portocal. E lemn de portocal. Da? Asta e mai fresh, de flori de portocal. Pentru ce este Flori asta? de portocal. Doamne, ce ulei. Din ce? Pentru ce? Da, da? Bunule, dă-ți mănuța așa, ca să Asta da, Dați da. să se păstreze. Aici am trandafir sălbatic. Ia dați niște mănuțe aici. Să le amestecăm. Foarte miros, foarte. Nu, dați-mă unde nu s-a dat, da? Aici. Ți-am dat. Uite mâine am aici, nu mai văd Știi mâine. ce să Ulei alegi? de gord sau ce? Cum miroase? Da, ulei. Miroase foarte frumos acesta, care e și terapeutic. Acesta ce este? Trandafir sălbatic. Poate nu lasă să dea. E miroase acesta de trandafir sălbatic. Pe trandafir v-am dat sălbatic? Aceeași aromare. Prima dată îl dați ca să vedeți că trebuie să intri pe pH-ul pielii ca să reanimezi. Este ulei de gord cu asta te dai pe corp? Da. Da. Se face masaj cu el. Așa. Deci, dragele mele, aici în față... Deci aici în față aveți testerele și din spatele luați produsul. To Kentavro, na ta base se chi petite por na perune, petite nefis. Πρόλαβα να στήσω το μαγαζί. Μέχρι να πάτε βόλτα. Până vă întoarceți deja pune acolo, da. Așa. Ok. Eu va... să vedeți mirosul. Cu ce ai mai La gafela de centaur, să vedeți? E floare de centaur. Serios, dați-mi mâța la mine. Unde vrea?
Așa. Deci, dragii mei, acestea din față sunt testere. Puneți mânuțele și dați-vă și așa. Astea din față sunt testere. Măgărușul cu măgărușul.